Past 10 years. Don't move. Mamă, coaie. Mamă, coaie. Bă! What? E stropeală. Băi, coaie. Dai seama câte tone de gheață și zăpadă e acolo. Bă, putea să-l omoare pe This ăsta. man went on a tour boat to visit the glaciers in Iceland when a piece of the glacier actually broke off and fell into the water. E problemă și eu. Bă! The wildest thing I've ever tried in my life. Mai târziu mai dăm la roată, deci... Păstrăm pentru mai târziu. Back in 2017, Greenland was hit with a tsunami. Urcă-te, bă, în barcă, băi! Prostule! Uite-te la el, mă. Mamă, tată. Asta e prost? Ce bine că fugi fix când a ajuns apa la el. Bă, proastă nații de cameraman. 2020, this cruise ship was on its way to Ireland when it ran into some pretty heavy waves. Waves. Na, din câte observ eu după privirea doamnei de aici, ăla era cam dramatic, coaie. Adică cum dracu doar el a alunecat în halul ăsta, coaie? Ceilalți aveau scaunele lipite? Back in 2016, these Dă people were mesaj hiking direct, in Alexandra. Argentina when they realized that they were in a really De bad fapt, nu mai da câte, că ți-am Instagram, dar dacă n-ai post, n-are rost. spot. Ia să-i dăm pipe înapoi să aud ce zice. Back in 2016, these people were hiking in Argentina when they realized that they were in a really bad spot. Mamă. Uară! Cine se pișavere de sus în halul ăsta? Băi! O, dă-i seama dacă rămâneau acolo? Băi, distrugeau, îi omorau. Uite ce căuta. Băi, coaie, uite. Băi, coaie, cum e timing-ul. That they were in a really bad spot. Vai. Mamă. This guy was loading up his car when he realized that he forgot his wallet. Bă, bine că și-a uitat Back in portofelul. 2018, this massive mudslide in Switzerland was Ăsta l-am caught văzut. coming down a mountain. Iiii, căcat! Imaginează asta să fie ciment, coaie, și să se cimenteze tot, coaie. Mamă, coaie, să se întărească, să rămână așa, coaie. Tu-ți dai seama? Asta. Că o băga mea ești pula în el de munte. Aoleu, maică, ce pula mea se întâmplă? Bă, dar e insane, coaie, cât bădi să mur eu, deci thunderurile astea, cum sunt fulgerele astea, coaie, distrug din scoarță copacul. Wow, coaie. Dai In seama că 2023, tunetele astea lovesc și oamenii și unii mai și scapă. Da, ai văzut pe ăla de a fost lovit și a trăit? Da. this driver in Mai China sunt mai was mulți. Imaginează gen curentul care trece prin corpul tău, coaie. Ia stai că vreau să caut pe chat GPT. Te pup, vă dă! Da, Dai seama, coaie, să mergi într-o Tesla și să te lovească curentul, coaie, că nu mai trebuie să încarci toată viața. Dacă un fulger lovește un om, te rog zi-mi comparativ cu ce sau de câte ori e mai dureros impactul. Ia să vedem.
Deci fulgerul are o cantitate energie electrică până la 1 miliard de volți coaie și curenți de până la 30.000 de amperi, ce poate cauza leziuni grave sau chiar moartea. Deci pentru a face o comparație mai concretă, șocul electric, impactul fulgerilor, e de milioane de ori mai puternic decât un șoc electric pe care l-ai putea primi. De exemplu, de la o priză obișnuită, unde tensiunea e de 230 de volți. Arsurile, deci temperaturile produse de un fulger pot ajunge până la 30.000 de grade Celsius, coaie. Aproximativ de 5 ori temperatura suprafeței soarelui, coaie! Cat! Mă, cum adică de 5 ori temperatura suprafeței soarelui? Pe suprafața soarelui sunt 5.000 de grade Celsius. Wow, coaie, traume sonore sau mecanice. Știi că plasma aia ce e împinsă de vânturile solare e mult mai încinsă, mult mai caldă decât suprafața? Da? Da. Nu știam asta. Corona sau nu știu cum dracu îi zice, ajunge și la virus, da. grade de o... Doamne, coaie. Ajunge și la 100.000 de grade Celsius. Almost hit by these falling rocks. Ba da, mă, da sub, că se supără Andre 22 de pe cea dacă mai da sub în timp ce facem reacții. Dați mă sub să se supere. Primiți arată după oricum. Corona. Mamă. In 2014, this volcano exploded in Papua New Guinea and it created a huge shockwave. Here we go. Da, băi, coai, mai ții minte când ne-am uitat la filmarea asta? Here we go. Uite-te cum se vede, coai, uite șocul, vezi? Dar vezi că parcă dă unlock la o mapă nouă, fii atent, coai, uite-te atent la zona asta, uitați-vă ce fii atent. Here we go. Vezi? Uite, Se face totul mai alb. Da, că e praf, gen. Wow, și sus. Și acum să aud imediat. Shockwave-ul ăla știi de fapt ce undele sonore de pleacă de la explozie până la barca aia. 30th, 2018, a 7.0 earthquake hit Alaska. Asta știu. Da, coaie. Mamă, ce fantome. This volcano in Indonesia erupted and created some of the craziest volcano lightning you will ever see. Wow! Coaie, ce? Nebraska had Mă, ce chat? Dar cum e posibil, bă, să fie? Ia să că întreb cea GPT-ul iar. Ce? Cum e posibil ca la vulcanul din Indonezia? Dar nu numai la multe se formează fulgere. Yeah. Fenomenul așa este cunoscut sub numele de fulgere vulcanice și e un fenomen natural rar și spectaculos. Apare atunci când un vulcan erupe și expulzează cantități mari de material în atmosferă, cum ar fi cenușă, gaze și lavă. Și de aceea, că fricțiunea între particule, încărcarea electrică și descărcarea electrică. Cât de tare, coaie. had some pretty crazy tornadoes earlier this year. Mamă, coaie. Care dă cu aspiratorul, mă, coaie? Back in 2019, a super rare event happened that allowed parts of Southern California to receive snow. And they also got to experience what snow and lightning is like. Got my umbrella, but I know I'm gonna get wet. Look out, like, our street is starting to flood.
Imagine seeing this on your way to work. This is what the Da, morning coaie, imaginați-vă să vezi. Eu așa am avut visul ăla când eram mic, v-am mai explicat, cu lava prin oraș. commute looked like for people driving into Los Angeles back in December 2017. Băi! Ma! Back in 20... Coaie, cum arată prea creepy. Era o zonă NFC Hot Pursuit 2005, dacă nu mă înșel, ceva de genul. Dar nu ți minte care. Ia, că caut. NFC era, mă? NFC Hot Pursuit 2005. Lava Mountain. Nu mai știu, era un munte așa cu flăcări. Era ciudat. Mie mi-era frică când mergeam pe acolo când eram mic. 2019, this giant landslide happened in China. Hai de viața mea, coaie. About 12 months ago, a super intense tornado went past this guy's house in Illinois. Coaie, dacă a scos coșul de basket împământat în ciment, în pământ, mă nebunesc. Dar tu nu l-ai împământat, nu? Eu nu l-am împământat, nu. Al meu, dacă vine o tornadă de asta, că e cu tot cu apă. Al meu stă în apă, gen. Are apă de aia, Cu George. căcat, coaie. Uilu! This hailstorm in Texas was so intense that the hail started coming inside the home. He left something outside in the rain and had to go get it. Ce ratat! About 7 months ago, these people in China were dealing with some pretty crazy wind. Băi! Futu-ți pirații din Caraibele, Here's mă! another rock slide video that happened in China in 2023. Asta că îl știu, chat. Da, coaie, îl știu. A, da, mai știu altul în care lovește o mașină. 3. Hai de pula mea, coaie, cu ce viteză. Păi vă dați seama bolovanul ăla ce viteză vine, coaie? Back in 2015, Los Angeles had a very rare tornado event. Bă, în Los Angeles e wild să ai tornadă. About 6 years ago, these people recorded their escape from a wildfire in California. Mamă, când zici acum de Los Angeles, îmi vine pofta așa de GTA. Să dă update pe Lions Bar. Da? Bă, să nu fie Da, doar nu bug-uri, mare. mă. Nu mare, gen băgară ceva voice chat în game. Da? This reporter in France Ziseră că câteva zile bagă caractere noi, un bar nou și jocuri noi. Ce tare, frate. got a little too close to this wave. La mine în sat a fost un om care a fost electrocutat de 2 ori pe un stâlp de curent și a fost și ars, gen are piese alstă de la foc când era mic. Doamne, coaie. Săraca, Back coaie. in 2018 in Hawaii, this car was parked in the worst spot possible. Cât noroc a avut mașina asta. Hai că a avut pe dracu să Ai ia. lavă? Da, coaie. E magma, e magma. Mai rău. In May 2016, one of the biggest tornadoes in the history of Eu Kansas. vreau să-mi iau o dată de asta, să ajung în cer. Să ajung sus, așa. In May 2016, one of the biggest tornadoes in the history of Kansas was spotted. I know that icebergs are bigger underwater than above water, but this is kind of crazy. Mama, aici e creepy, coaie. Să trăiești aici e creepy rău.
In Pakistan, in 2018, these people got a little too close to this avalanche. Cu mama natură nu te pui, da, coaie, gen... Pare frumos, arată frumos ca și aspect și peisaj. E sărăs că e liniște, da, coaie, dar e creepy, coaie. Mori instant dacă se întâmplă ceva. These people got a little too close to this avalanche. E ce proști. In 2020, this plane was struck by lightning when flying over Finland. This giant boulder came within inches of crushing this house. Unfortunately, 2 other boulders managed to break free and destroy the other side of the house. Mamă, și vreau să zic cât noroc. Break free and destroy the other side of the house. In 2019, this cruise ship near Norway encountered some heavy seas. Get that on video. In 2021, these people were rock climbing in Japan when an earthquake happened. This snowboarder in Nevada accidentally triggered a giant avalanche. Du-te, bă, de aici, s-a morto. This video from 2015 shows some sailors about to take on a giant wave. Cred că știe toată lumea clipul ăsta. In 2021, these firefighters were driving through some pretty crazy wildfires in California. A 6.7 magnitude earthquake interrupted this couple's wedding. Ce se întâmplă, mă, dacă dai drumul la aer condiționat la cecat când ești în furtună de flăcări? Cred că ia foc. Că dai pe recirculare. Doamne ferește. Ah, de fapt, da. Da, ce mai bine. A 6.7 magnitude earthquake interrupted this couple's wedding. Că ți ție cald. This dad tried to save his trampoline from being blown away in the wind. Bennett, get out of there! He will get taken too. Oh. Oh my gosh. Bennett! This video from Guatemala is probably the only video in the world like this. Dicen que es grande, va mucha. Băi, lasă-mă! The video in the world like Coai! Dicen que es grande, va mucha. Bă, asta e pe vulcan. Miren, cabal, ahorita lo agarraste. Ah, lo agarré, cabal. Coai! This is called a crown. Cum a avut vere noroc să prindă două chestii, coaie? Dicen que es grande, va mucha. Unul din 1.000.000 de șansă. Miren, cabal, ahorita lo agarraste. Ah, lo agarré, cabal. This is called a crown flash and was spotted in Florida back in 2020. I hope it's getting it on the camera. I can't even see the screen. Holy. Whoa! Bro, sunt doar niște animăluțe care se joacă acolo sus. Look at that! The red one, you see that? Sometimes during a snowstorm, you can actually get lightning. Whoa! In April 2022, this massive tornado hit Kansas. Mamă, coaie, uitați-vă la copacul Tornado ăsta, hit coaie. Kansas. Fiți așa, uitați-vă la ăsta, coaie. Gen cum le ia și se învârt așa în cerc. Uilu! De câte ori mă uit la videoclipul ăsta, e ireal. This is what it's like to get struck by lightning when you're in the cockpit of a plane.
Vorbeam cu Roxana, cred că în drumul ce mergeam la București ieri și ziceam coaie cât de tare ar fi, neironic, să te duci la America și să încerci să faci toate eventurile astea pe care noi niciodată nu o să putem să le facem în chat. Adică să te duci să vezi o tornadă, să te duci să... Absolut tot ce poți face în America și nu poți face în Europa. Experiențele noi, da, cred că ar dura un an de zile, gen, să poți să faci tot. O vacanță de un an, sau ai 6 luni. In 2018, one of the biggest tornadoes in the history of Wyoming was recorded. Wow. Mirá, mirá. No, el que viene de abajo. Este balena? Cu un cal? In 2018, 4 waterspouts emerged on the coast of Thailand. Băi, lasă-mă. A sinkhole in Illinois randomly opened up earlier this year. Am văzut asta. Doamne ferește. They were driving down a road in Sydney, Australia when this happened. Wow! Oh! Oh my god! This guy was in a pool when an earthquake happened in Taiwan earlier this year. Da, cum a prins al meu cu tremurul. This house in Hawaii was devoured by lava back in 2018. Vai, bă. These houses in Montana got buried under some tumbleweeds. Bă, eu toată viața mea am crezut că există emoji cu chestia asta, bă, și nu există. Eu am crezut că există emoji cu asta, cu aia. Nu există vere. Oh my god! Oh my god! Mamă. Back in 2022, a huge meteor lit up the sky in Idaho. In 2020, a snowstorm in New York mixed with freezing rain, turning their homes into ice. Nu pot să cred așa ceva. În New York, coaie, furtună gen gheață, A snowstorm in New York mixed with freezing rain, turning their home. Gen cu gheață de ploaie în furtună, gen, s-a înghețat tot coaie. Homes into ice. Știi cum era furtuna cu aia de efectiv țurțurii s-au făcut așa în stânga. In June La câte grade mă se face așa? La minus 10 grade, chat. Mai mult, nu? Minus 20 de grade. In June 2020, a massive landslide took place in Norway and went into the sea. Coaie, mă, e la mișto. All the homes were empty, so luckily nobody was hurt. Păi, uite cum plutește casa asta, All the coaie. homes were empty, so luckily nobody was hurt. In 2022, Puerto Rico had flooding that was so severe that it destroyed this bridge. Mamă. Bă, coaie.
In 2019, Coaie să nu știe ce se întâmplă cu aia, el era alesul cu aia. Ce aur avea în jurul lui cum e. Coaie, pe tine de-au văzut timpul la mea. in 2019, a glacier in Iceland fell into the water, creating a massive wave. These Wow. tourists on a cruise ship suddenly experience some extreme static electricity. This is actually a pretty scary warning sign, as it means lightning could strike at any moment. Da, și proastele ăștia râdeau. Mix în capul lor dădea. In 2019 in Amsterdam, Cu ce căuta livratorul ăsta glova aici, mă? Yeah. in 2019 in Amsterdam, this tornado was created within seconds. Ce livrator? What the f? Las. Yeah, a tornado. Wyoming had some pretty strong Wow, coaie. Bă, dar se întâmplă prea rapid, coaie. Și în Amsterdam. Wyoming had some Uite tornada de la Călăraș. pretty There's strong a- winds that happened earlier this year in April 2024. Mamă, coaie, ce viteză a avut, bă? Vântul ăla. This giant tornado was seen moving through Canada. Pai de mine, coaie. Cât de rapid. That is the end of this Aia video. era pe speed, bă. Cele cu ciocolată cu vanilie, mă, la noi? Asta a fost la Călăraș, coaie. Cât de tare, coaie. Eu mă rog la COVID să intre în tornadă și guvernul. Pă. Foarte frumos, nu am crezut niciodată că o să avem tornade. Bă, coaie, sincer, mie îmi place, coaie. Oh, le mulțumim americanilor că folosesc harpul la noi. Da, mă, americanii au dat cu tornada la noi, chat. Au venit americanii, au dat cu Project Blue Beam. E tare, coaie, că avem tornade, atâta timp că nu distrug nimica și sunt pe câmp, cu ce deranjează? A, ne ia floarea soarelui, chat. O să-mi dea hate toată agricultura românească. Bine, să se facă, dar nu unde sunt agricultori, na. De la asta a fost răsunat un autobuz plin de oameni. Practic e vina șoferului, cât timp oamenii stăteau pe loc cu mașinile și plecau să se protejeze pe baza vârtejului. Șoferul prostu înjura șoferii care stăteau și babele. Auzi, coaie, ce făcea omul meu cu autobuzul. Îl durea în pulă că stau mașinile și întorc. Omul meu se ducea în față cu autobuzul. Românul. Ce dracu să știe românul, mă? E, dă dracu de tornada pulii. Mă piși pe ea. Statul paralel